personaj îndrăgit, actual, pe care îl interpretați, prezent seară de seară în casele românilor, da. Iată-vă într-o cu totul altă ipostază aici la Talpa, la filmările de la Talpa. Grea trecerea? Deloc. Am norocul să joc în ultimul timp în filme istorice, cum ar veni. Mă bucur că fac parte la o altă filă de istorie alături de mare actor, cum e aici de față. Așa. Trecerea nu este grea. Acolo sunt, dacă faceți referire la Blas Fierbinți, sunt un țăran, aici e tot un țăran. Doar perioada istorică e alta. Ca mentalitate, cred că nu suntem departe. La Talpa e foarte frumos, ne bucurăm de bunătatea oamenilor de aici. Cum a spus și domnul Marian, mulți dintre ei chiar participă activ ca și actori. Sunt bucuros personal și foarte fericit. Și plin de emoție. Sunt norocos să joc în Moromeții 2, sunt norocos să lucrez cu domnul Steregulea și cu, bineînțeles, toți actorii din distribuție, care sunt minunați. E o listă de oameni deosebiți, o listă de actori mari ai cinematografiei și scenei românești, care s-au mulțumit cu roluri mici, poate chiar unii dintre ei. Nu există roluri mici. Sunt roluri mari toate, indiferent de apariție sau câte secunde sau minute stai pe ecranul din față. Nu, sunt roluri mari toate, indiferent dacă treci sau ești în fața cadrului sau mai în spate, contează absolut. Și asta este măstria domnului Steregulea, care nu pune un personaj sau ceva într-un cadru doar de imagine, ci pentru că aduce ceva în plus. Și atunci ne bucurăm că facem parte. Da, și eu sunt de acord cu... Noi așa am fost obișnuiți, nu există roluri mici și roluri mari, există roluri pe care noi le ducem cu sufletul nostru și cu trupul nostru pe ecranele spectatorilor, dar aici vreau să spun despre imaginea excepțională făcută de Vivi Drăgan, de echipa nostrului și de toată echipa care a participat aici în Talpa, pentru că sunt tineri foarte mulți și ne-am simțit, chiar dacă eu sunt puțin mai în etate, nimic n-ai de spus. Sunteți, chiar dacă nu este deloc în etate, sunt mai tineri decât noi, vă spun sigur. Nu, sunt mai tineri decât noi. Și toată lumea s-a bucurat. Hai de la cadru, te rog. Cum vă spuneam, mare bucurie să vă avem aici, în Câmpia Telermanului, rol important de moromete. Și vreau să-mi spuneți cum a fost? Cât a fost de greu sau cât a fost de ușor, cât a fost de frumos? Păi nu vă pot spune mai nimic, pentru că într-un fel suntem aproape la început. Deși filmările dau să se termine, dar abia după aceea începe munca mai grea, de montat, de post-procesat și așa mai departe. Nu e un film ușor, recidivăm în zonă. După foarte mulți ani, distribuția este schimbată complet. Moromete e o idee, nu-mi dau seama cât de bine putem susține această idee. Sper să, ca întreaga echipă, să fie la o întrecere fastă cu programul pe care și l-a propus și în special cu această idee de Moromete pe care a înălțat-o Preda. Când ați luat decizia să primiți, să acceptați acest rol, poate nu știați exact cu ce vă confruntați, mai ales că veniți chiar în județul, în zona lui, în zona Moromeților, în zona lui Marin Preda. Acum, după ce au trecut 3 săptămâni de filmări aici la Telerman, sunteți bucuros, sunteți fericit că ați hotărât să jucați acest rol? Păi sunt fericit că stau în preajma, să spun, copilăriei lui Preda, că stau în preajma lui Preda, lui Marin Preda, că stau în preajma lui Tudor Călărașu, după care Preda a înălțat acest, după istoria căruia Preda a înălțat acest roman și evident că simt o emoție formidabilă. Acum mai există și o, cum să spun, o altă întrecere, dacă vreți, în ghilimele, cu precedentul film al lui Bulea, care, iată, a făcut și el la rândul istorie, la o istorie aproape egală cu romanul lui Preda. Vă
vorbim de țăranul român, vorbim de dispariția unui țăran de un anumit tip, de o anumită factură, un țăran tipologic, un țăran filozof, un țăran absolut, cum l-a fi numit Țuțea pe Ilie Moromete. Deci temerile sunt foarte multe, emoțiile sunt foarte mari și ambiguitatea în care ne scăldăm acum este destul de mare. Adică trăim într-o incertitudine plăcută, dar sperăm productivă. Cum e țăranul lui Moromete în ziua de astăzi? Mai seamănă cu țăranul din romanele lui Marin Preda? Mai are ceva comun? Nici pomeneală. Despre asta este vorba în acest al doilea film, în care găsim un Ilie Moromete mai risipit, mai singur și mai tragic, aș putea spune, pentru că vorbim de zenitul, de aproape dispariția acestui tip de țăran de care pomeneam mai la deal. Nu putem trage concluzii, sau cel puțin eu nu pot, așa cum vă spuneam, trăiesc în această ambiguitate și îmi face bine. Dar oamenii care i-ați găsit aici, săranii care i-ați găsit aici la Talpa în Telorman, da, seamănă cu moromeții lui Preda? Da, toți, mai toți. Sau în orice caz sunt reflexe moromețiene, aș putea spune. Oamenii sunt formidabili împreună cu primarul, împreună cu conducerea aici. Eu sunt un tip care nu fac politică deloc, nu mă interesează ce culoare îmbracă autoritățile de aici, dar ei sunt absolut formidabili și am găsit niște oameni, am regăsit într-un fel niște oameni pe care îi căutam, pentru că eu am copilărie la țară și regăsirea lor iar m-a umplut de o emoție ciudată. Nu este Telormanul ăla care în ultima perioadă de timp parcă are o anatemă pe el doar pentru că a dat țării astea o producție importantă de politicieni? Nu este Telormanul ăla despre care se spune că e cel mai sărac, că oamenii așteaptă doar ajutor social, că nimeni nu muncește, că n-are de niciunele? Bar n-am. Nici nu știu ce mi-a spomenit aici. Eu nu știu de un Telorman urât. Eu știu de un Telorman frumos pe care l-am găsit. Acum și l-am descoperit aici. Se apropie de final, se apropie momentul în care se spune stop filmărilor la Talpa. Cum a fost perioada asta? Se apropie cu un oarecare regret, pentru că atunci când formăm o familie, cum e familia filmului Moromeții 2, regreți când te desparți de cei care îi știi, îți sunt deja dragi, dar în această conjunctură îți sunt și mai dragi. Mă bucur că fac și eu parte din această distribuție a filmului. Asta eu datorez regizorului Stere Gulea și eu vreau să vă spun, nu știu dacă știți sau pentru cei care nu știu, că eu la Teatrul Lac din București joc într-o piesă după Moromeții, Marcel Iurea și Ilie Moromete, și eu sunt Cocoșilă. Așa că sunt obișnuit cu lumea lui Marin Preda, am studiat-o și cred că e un motiv în plus pentru care eu mă simt bine și aici la filmare. Lumea lui Marin Preda este lumea țăranului român de odinioară și poate fi și lumea țăranului român din timpul prezent? Lumea lui Marin Preda este lumea țăranului de odinioară, este lumea țăranului din prezent și este lumea țăranului din viitor. Pentru că foarte multe lucruri se schimbă foarte încet, mai ales în mentalitatea țăranului, cu toate calitățile lui. E o lume însă curată pe care o interpretăm cu drag. Când ați vorbit despre familie mai devreme, vă referați la familia actorilor, la echipa care produce acest film și care are nume foarte mari, actori de primă mână ai scenei și cinematografiei românești. Mă refeream la ambele familii. Noi, artiștii, avem o familie noastră mare
Și acum, din această mare familie, o parte din membrii familiei mari care există în România, ne-am întâlnit în această familie mai mică, dar condensată, esențele, sticluțe mici, și e o bucurie, o mare bucurie. Ați include într-o familie lărgită așa și oamenii pe care i-ați întâlnit aici la Telorman? Absolut. Începând cu figurația, care e o figurație de țărani adevărați, cum s-ar spune, că nu întâmplător, țărani pe care eu personal îi iubesc foarte mult, oamenii simpli, pentru că și eu am plecat de undeva dintr-o simplitate a familiei mele, a părinților mei, oameni, chiar oameni simpli, dar adevărați, și mă simt bine. Nu vă spun că suntem primiți extraordinar, pentru că își dau seama cei de aici, începând de la un figurant și până la primar, își dau seama că e o bucurie, e o mândrie pentru ei să vedeți cum vin elevii de școală, pitiți pe după gard să se pozeze cu unii din artiștii care interpretează, oameni, studenți au venit, studenți care sunt și la medicină, doi din ei plecați de aici, din familiile de aici. Deci e și pentru noi cei care interpretăm, dar și pentru comună e un prilej de afirmare încă o dată a unui rost al nostru, al tuturor. Cu atât mai mult cu cât în perioada asta pe care o trăim, Telormanul nu prea beneficiază de o publicitate prea pozitivă, și asta din niște considerente politice. Nu, noi, pe noi ne interesează mai puțin considerentele politice. Noi am venit aici la niște oameni, niște oameni au venit la alți oameni, și atâta vreme cât există bucuria. Nu, eu am senzația uneori că noi am venit la rude sau ne așteaptă ca pe niște rude. Dacă ați ști ce întâlniri au fost și cu siguranță vor mai fi, ai senzația că ne-am cunoscut de mult, că ne-am revăzut și că ne simțim foarte bine. Asta este lucru extraordinar. Să vezi un primar care aproape în fiecare zi vine să-și vadă rudele, adică pe noi, asta e o bucurie. Da, va fi o bucurie să vă audă vorbele. Aș vrea să vă mai întreb doar ce așteptări aveți de la acest film? Atâta vreme cât joci în el, ești obligat să ai așteptări mari. Însă, așa cum ați văzut, sunt actori importanți ai țării, așa cum actori foarte importanți au fost și în prima serie, și ne mândrim cu prima serie, dat fiind că Horațiu Mălăele este în fruntea acestei distribuții și Horațiu care va face un rol absolut special, absolut, absolut special. Dacă îl vezi, zici că e țăran, țăran. De fapt, el copilării așa a petrecut-o la țară, ca și mine, într-un fel. Deci avem așteptări foarte mari, avem încredere în acest regizor mare și important al nostru, Stere Gulea, în Vivi Drăgan, operatorul, și în toată echipa. Nu e deloc o misiune ușoară să intervievezi actori de asemenea talie și mai ales când sunt atât de mulți strânși la un loc. Cred că sunt foarte mulți actori aici și Gulea a făcut o colecție extraordinară de artiști. Eu am, poate nu știți, de-aia vă spun eu, am bucuria că sunt singurul interpret și din seria 1. Deci, în Moromeții 1, eu am jucat și joc și acum, sub Urlan. Și așa s-a întâmplat că eu am fost mai longeviv, mai nu știu cum, și m-am trezit pe același rol în Moromeții 2. Cumva sunt purtător de ștafeta. A fost greu să reînnodați povestea după 32 de ani și mai ales că nu stă timpul în loc nici pentru personaj, pentru Țugurlan. Da, scenariul e făcut în așa fel că sunt 10 ani între cele două, înainte de al doilea război mondial și după al doilea război mondial. Când lumea se schimbă, cum știm ce a fost în anii 45-46, când au fost alungați de la putere burghezii, moșierii și țăranii, muncitorii au preluat conducerea și sperau într-o lume mult mai bună, conform promisiunilor. Promisiunile din comunism sunt încântătoare și atractive. Acum, când o să vedem filmul, o să avem un șoc, pentru că
Sunt oameni de bună credință din primul episod și care au ajuns în al doilea, care, vedem, știm, adică, cât de păcăliți au fost. Vă referiți la personaje sau vă referiți la actori? Nu, mă refer la personaje, la povestea filmului. De ce v-am pus întrebarea? Pentru că și actorii ca oameni au trecut în perioada asta prin niște schimbări istorice importante. Dacă personajul trece prin colectivizare, actorul a trecut prin, iată, a intrat în democrație din 1990. Păi da, noi putem juca și antic, putem juca și din ev mediu. Noi știm cursul istoriei și când joci o perioadă dinainte, te conformezi ei. Deci nu pune problema că actorii s-au schimbat în ce. Actorii sunt actori. Dar știm ce a fost după ce promisiune au fost și ce speranțe s-au pus. În același timp ce criminalii comuniști omorau la canal și la pușcării toată floarea și cu intelectualitatea românească, și acum filmul ăsta are o tristețe, cred. Eu nu știu cum va fi până la urmă, că totul e în capul regizorului, dar îl cunosc pe regizor și știu că e un om adevărat și care va privi retrospectiv și perioada asta. Că el a privit perioada interbelică, dar acum perioada asta. Asta, adică cea comunistă. Țugurlan se schimbă de la primul film la al doilea film. E normal, Țugurlan, care n-avea pământ, și se certa cu, la fierăria lui Iocan, că s-au repezit toți și au luat pământul și au împărțit și el n-are, acum devine secretar de partid. Normal că el s-a dus acolo și a sperat să fie bine, că chiar asta filmăm, un discurs către țărani, că să mergem, să luăm pământurile nelucrate, să le împărțim și să le lucrăm, să creștem producția, totul era de bine. Ce știau ei ce va urma? Dacă e să ne gândim la țăranul, țăranul veritabil, nu cel din filme și din piese de teatru și din romane, țăranul român, credeți că din perioada 1945 până în perioada asta, 2017 spre final, a evoluat foarte mult sau și-a păstrat măcar niște repere? Eu îndrăznesc cu altă afirmație. Țăranul român, care exista în 1945, a fost ucis, a dispărut. El probabil că și-ar fi păstrat niște repere. Mai sunt rămășiți aici, colo, babe, moși, care își muncesc pământelul lor și că da, s-a ales praful. Eu fac parte dintr-o lume țărănească. Bunicii mei, deși erau preoți, dar trăiau la țară. Și eu știu perioada când se muncea cu sapa și cu coasa și cu brațele. Acum nu se mai muncește decât dacă ai motorină. Fără motorină murim cu toții, că nu se mai pot. Dar cum se munceau pământurile în perioada interbelică de eram grânarul Europei? Problema este că au dispărut țăranii. Au fost eradicați. Au fost transformați în orășeni, mutați în blocuri. Copiilor au descoperit, s-au născut pe asfalt. Și nu se mai pot întoarce acolo, în glie, unde părinții și bunicii noștri stăteau ca la ei acasă. Ei ieșeau la câmp, avem de muncit, avem treabă, adunau lumea la lucru, se făceau clăci, se făceau tot felul de activități care creau producția. Acum nu avem motorină, nu avem tractor, nu avem producție. Deci s-a schimbat lumea. Credeți pe țăran, îndrăznesc să spun că a dispărut. Aici, la Talpa, a stat între țăranii de aici 3 săptămâni. Cum v-au primit? Mai e ospitalitatea românească? Mai... Ei sunt minunați. Ei nu mai spun că vin și văd continuarea unui film la care au fost martori și au văzut filmul și le-a plăcut. Deci țăranii, dar nu pot să știu cum sunt la câmp, cum sunt la grădinile lor, cum sunt cu nepoților, cum sunt... Ei sunt calzi, sunt umenoși, sunt amabili, sunt... Cum trebuie să fie. Dar mai mult cei bătrâni. Pentru că cei tineri sunt cu iPhone, cei tineri sunt cu Facebook, cei tineri vin la bunici și pleacă, se duc la oraș, care ar fi el orașul, nu contează. Cei tineri vor la discotecă, ei nu mai știu. Dar nu numai aici.
s-a în toată România și cred că în toată Europa. S-a mecanizat agricultura, depindem foarte mult de petrol, depindem de alte lucruri. Asta e. Acum eu nu pot să regret că lumea se schimbă. Lumea se schimbă. Nu putem să o ținem pe loc și nici să rămânem în preistoric sau în evul mediu, sau că era bine atunci. Erau castele și prințese. Frumos era în evul mediu, dar nu se poate rămâne. Deci eu nu pot, decât să comentez, nu pot să regret sau să plâng după o epocă. Ne întoarcem la film. Sunt mari așteptări de la această înodare a acțiunii din Moromeții după 32 de ani. Primul film e o capodoperă, e în mentalul public, e un reper cinematografic și un reper cultural. Cum credeți că va primi această generație tânără despre care vorbiți o peliculă alb-negru în perioada iPhone-ului? Nu e asta problema. Toți am discutat și credem că dacă filmul al doilea s-ar fi făcut color, pierdea foarte mult din autenticitate, pentru că e o lume care nu mai e de fapt film. E o lume care pe care o păstrăm în amintiri și în experiențele noastre anterioare. Deci e o lume alb-negru, nu e o lume colorată. Nu e o lume. Altfel, este o revenire cumva la alb-negru. Filmele de artă, s-a înțeles că filmele de artă, ca și fotografiile de artă, se pot face doar alb-negru. Și întrebarea și discuția care este pe buzele tuturor va fi cel puțin la același nivel și al doilea film, același nivel cu primul? Vedeți, dumneavoastră, în asta nu se pot face promisiuni. Nu există regizor și, pe urmă, actor care să pornească într-o activitate a meseriei lor și să vrea să iasă prost. Nu există. Uneori lucrurile nu ies grozav, alteori ies extraordinar, alteori ies chiar prost. Noi nu putem ști. Semnele sunt bune, scenariul este de excepție, autorul din spate este, că contează foarte mult gheara de leu a creatorului prim, că el e. Preda este preda și te susține. Deci avem bănuieli și speranțe că va fi un film la fel, cel puțin la fel de bun ca celălalt. Mai mult nu se poate spune.